la știrile TV8, iată ce s-a întâmplat important peste zi. Numărul celor infectați cu noul tip de coronavirus ar putea ajunge la 10.000 în următoarele zile. Estimarea a fost făcută de Ministerul Sănătății, care pe fundalul evoluției fulminante a pandemiei anunță noi reguli de protecție anti-COVID. Care sunt acestea, aflați imediat! Moldova-Gaz a transferat astăzi către Gazprom peste 34 de milioane de dolari, adică toți banii solicitați de concernul rus pentru a evita sistarea gazelor naturale către țara noastră. Asta după ce Parlamentul a instituit stare de urgență în energetică pentru 2 luni. Între timp, Moldova-Gaz anunță că va solicita ANR majorarea tarifului la gazele naturale. Alte detalii la știri. Iar scumpirile carburanților nu mai contenesc. Mâine, atât benzina cât și motorina vor fi mai scumpe decât astăzi. Ce prețuri vor fi afișate la panou și când vor înceta scumpirile în lanț, vă spunem în jurnal. Avocații au intrat de azi în grevă generală, iar ședințele de judecate au fost amânate. Acțiunea vine în semn de protest față de amendamentul înaintat la legea cu privire la avocatură. Președinta Comisiei Juridică Numiri și Imunități, Olesea Stamate, le-a propus o soluție de compromis, însă ultimii au declarat că nu este suficient. Detalii în câteva minute la știri. Așadar, în următoarele zile s-ar putea să ajungem chiar și la 10.000 de cazuri noi de COVID. Doar în prima jumătate a acestei zile au fost deja înregistrate în jur de 4.000. Alertate de evoluția fulminantă a numărului de infectări, Ministerul Sănătății a anunțat noile reguli pentru a ieși din pandemie cu cât mai puține pierderi. Astfel, certificatul COVID-19 va trebui să fie prezentat în toate spațiile închise. Fac excepție magazinele alimentare și farmaciile. De asemenea, toate mesele festive sunt interzise, iar de luni elevii trec la învățământul în format online pentru cel puțin 2 săptămâni. Grădinițele însă vor continua să activeze. Se propune trecerea școlilor în online, inițial pentru 2 săptămâni, și aș vrea să vă comunic că la momentul de față, absolut toate secțiile pe care le-am reactivat pentru ca să spitalizăm copiii bolnavi cu COVID sunt pline. De exemplu, în Spitalul Municipal Ignatenco, am deschis corespunzător alternând fiecare secție cu câte 30 de paturi. Deci, la sfârșitul primei zile după deschidere, seara, absolut toate 30 de paturi erau deja pline, ocupate. După ce în ultimele zile în țara noastră s-a înregistrat un număr record de infectări cu COVID-19, astăzi autoritățile în sănătate au venit cu o nouă hotărâre și noi restricții. Astfel, toate mesele festive, indiferent de ocazie, sunt interzise. Totodată, o nouă restricție presupune obligativitatea prezentării certificatului COVID-19 în toate spațiile închise, cu mici excepții. Cu excepția unor activități esențiale, precum unitățile alimentare, farmacii, deci și aici au mai fost propuse și au fost aprobate oricare unitate comercializare specializată sau nespecializată de produse alimentare, de comercializarea produselor pentru animale de companie, de comercializarea produselor de igienă, farmacii, a produselor farmaceutice și sau a articolelor medicale și ortopedice, unități medicale de vaccinare, bănci, organizații de creditare non-bancare, furnizori de servicii poștale și de curierat, furnizori de servicii comunale, asiguratori, birouri ale operatorilor de telecomunicații, case de schimb valutar. Totodată, certificatul COVID-19 va fi obligatoriu și la intrarea în autogări sau aeroport. Restricțiile vin în contextul creșterii numărului de infectări din ultimele zile, lucru care se datorează virulenței sporite a variantei Omicron. În context, ministra Sănătății a recomandat angajatorilor să treacă la un regim pe ture, ori să organizeze procesul de muncă de la distanță. Mai mult, au fost modificate și regulile de plasare și ieșire din carantină. Pentru persoanele nevaccinate,
dacă au avut contact direct apropiat cu o persoană confirmată cu COVID-19, ea va fi plasată în carantină pe o perioadă de 10 zile. Pe această perioadă, deci starea de sănătate a persoanei va fi monitorizată și acest regim de carantină poate fi întrerupt după a 5-a zi, după ce persoana va trece un test PCR sau un test rapid și el va fi ca rezultat negativ. Dacă va fi pozitiv, deci normal, persoana deja mai departe va fi tratată conform protocolului. Pe de altă parte, persoanele care vor prezenta simptomele coronavirusului nu vor fi plasate în carantină. Potrivit ministrei, abia la a 5-a zi după apariția semnelor, persoana va fi testată, iar după rezultat se va decide tratamentul. Autoritățile din sănătate susțin că săptămâna viitoare am putea atinge noi cifre record de îmbolnăvire cu virusul COVID-19. În prezent, rata de infectare este de 233 de persoane la 100.000 de populație, sau mai exact, Republica Moldova este în prag roșu de alertă epidemiologică. Dacă ați făcut un pronostic, la câte cazuri am putea să ne așteptăm? Am putea să trecem și de 10.000. Deci la ora când am mers aici la conferință, deci am întrebat la ANSP câte teste avem pozitive. Ei nu colectase, doar știți că raportează și privații. La acea oră aveam deja 4.000. Presiunea este mare și asupra sistemului medical, susțin responsabilii din sănătate. Ieri s-au depistat încă 222 de lucrători medicali infectați, deși sunt vaccinați. Asta în timp ce în toată țara doar 30% din populația generală este imunizată cu schema completă. Ieri au fost confirmate 3.255 de cazuri noi de infectare cu COVID-19, dintre care 327 în regiunea transnistreană. În spitalele din țară sunt internați 1.720 de pacienți, dintre care 174 în stare extrem de gravă și 21 care sunt supuși ventilării mecanice. Luni, Comisia Națională Extraordinară de Sănătate Publică a prelungit starea de urgență în sănătate publică până pe data de 15 martie. Și Ministerul de Interne pornește o luptă mai dură cu cei care vor încălca măsurile anticovid. Ana Revencu a anunțat că va fi dublat numărul angajaților care vor patrula în locurile aglomerate. Polițiștii vor merge mai des în piețe, stații de așteptare sau magazine, acolo unde riscul de infectare este mult mai sporit. Am dispus întocmirea unui plan de situații excepționale pentru desfășurarea misiunilor de prevenire și control, cu accent sporit pe zonele aglomerate, în orele de vârf, pe întreg teritoriul al țării și în special în municipiul Chișinău. Am solicitat șefilor de arme să asigure activitatea neîntreruptă a misiunilor prin dublarea echipelor de patrulare implicați inclusiv prin ture, mai ales acolo unde există potențial de producere a aglomerațiilor. Și aici am în vedere pieți, stații și mijloace de transport public, centre comerciale, centre de agrement și alte zone publice. În următoarele zile, angajații instituțiilor de forță vor informa oamenii despre respectarea măsurilor de protecție, iar după vor aplica amenzi dacă vor fi ignorate. Moldovagaz a transferat astăzi către Gazprom plata în întregime pentru gazele naturale furnizate în prima jumătate a lunii ianuarie. Într-un comunicat de presă, compania precizează că valoarea transferului a constituit puțin peste 34 de milioane de dolari americani, aceasta fiind tranșa finală din cele 63 de milioane ce trebuiau să fie achitate pentru a evita cumva asistarea livrării gazelor către concernul rus din partea Republicii Moldova. Acțiunea a fost posibilă datorită alocării din bugetul de stat a sume de aproape 470 de milioane de lei avans pentru compensațiile la gazele naturale destinate populației, amânării plăților TVA la bugetul de stat, dar și a transferurilor către compania Energocom. Se întâmplă după ce Parlamentul a instituit stare de urgență în energetică pentru 2 luni cu votul deputaților PAS. Nemulțumită însă, opoziția a boicotat ședința și nu a participat la vot. Stimați colegi, proiectul de hotărâre privind declararea stării de urgență numărul 13 din 19.01.2022, votat de 58 de deputați. Vă mulțumesc! Ședința de astăzi o încheiem aici. Cum spuneam, rog să vă convocați în ședințele comisiilor.
iar mâine revenim în ședință în plen la orele 10. Unicul proiect de lege de pe ordine de zi a ședinței extraordinare a Parlamentului convocată astăzi a fost adoptat cu 58 de voturi ale deputaților PAS. Așadar, începând de astăzi, în țara noastră a fost declarată stare de urgență în sectorul energetic pentru o perioadă de 2 luni. La ora 9 dimineața, în fața deputaților, a ținut un discurs prim-ministra Natalia Gavrilița. În această situație, pentru că Moldova Gaz, care are acționar majoritar același Gazprom, nu a reușit să găsească soluții pentru a achita integral și la timp consumul. Din păcate, Gazprom, în loc să vină cu măsuri pentru ca societatea pe acțiuni pe care o controlează să-și poată îndeplini obligațiile contractuale față de consumatori și furnizori, amenință să lase consumatorii fără gaze. Ceea ce este foarte important să vă amintesc, stimați deputați, este că în anii precedenți, Gazprom a permis Moldova Gaz să acumuleze devieri negative pe perioada de iarnă, care erau achitate în următoarele luni. Ulterior, Gavrilița a fost luată la întrebări de opoziție care s-a arătat nemulțumită de proiectul de lege propus de guvern. Specialiștii în drept trag alarmă că instituirea stării de urgență atât de des reprezintă un precedent extrem de periculos. Deci, după cum am zis, este a doua oară, apropo, din 2004, de când a fost promulgată această lege, este a treilea oară când se instituie starea de urgență. Să înțelegem că acest mod de a guverna prin situații de urgență sau stări de criză este modelul dumneavoastră preferat de a acționa. La rândul lor, deputații BCS au propus 2 amendamente, dar acestea nu au întrunit numărul necesar de voturi. Din acest motiv, opoziția a boicotat ședința și nu a participat la procesul de vot. Ar fi mai rațional dacă tot duce țara într-o criză permanentă, ba criza gazilor, ba criza prețurilor, ba iarăși criza gazilor, poate instituim o stare de urgență sau instituiți o stare de urgență până în 2025, că altfel nu puteți conduce țara doar prin crize și doar prin instituirea starei de urgență. Propuneți modificarea legii numărul 212? Dacă colegii vă vor susține? Noi toți deputați trebuie să exprimăm votul de neîncredere acestui guvern. Proiect, eu înțeleg că vă este vesel și vă felicit cu această veselie. Proiectul de moțiune de cenzură asupra activității guvernului doamnei Gavrilița este gata, este elaborat de fracțiunea partidului Șor. În apărarea guvernului au sărit unii deputați PAS care au venit cu explicații. În opinia mea personală, aceasta s-a întâmplat la 15 noiembrie 2020 și la 11 iulie 2021, când cetățenii Republicii Moldova, prin votul lor liber exprimat, au înlăturat de la guvernare pe culiocare care primeau banii inclusiv de la Gazprom. Și acum, compania Gazprom încearcă să provoace o criză socială în Republica Moldova și să destabilizeze situația politică. Ședința extraordinară a Parlamentului va continua și mâine, iar pe ordine de zi au fost incluse 15 subiecte pentru dezbatere. Decizia de a convoca legislativul în ședință extraordinară a fost luată după ce, ieri, guvernul a cerut Parlamentului să instituie stare de urgență în sectorul energetic. Propunerea executivului a venit în contextul în care Gazprom a înștiințat oficial Moldova Gaz că intenționează să sisteze livrarea gazelor naturale către țara noastră vineri în cazul neachitării integrale până astăzi a consumului curent pentru decembrie și a avansului pentru luna ianuarie. În Republica Moldova a mai fost declarată stare de urgență din cauza crizei gazelor naturale în octombrie anul trecut, doar că atunci a durat o lună. Compania Moldova Gaz vrea majorarea tarifelor pentru consumul de gaze și cere Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică să revadă prețurile. Despre aceasta anunță președintele Consiliului de Administrație, Vadim Ceban. Potrivit acestuia, tariful actual nu acoperă cheltuielile companiei și respectiv activează în pierdere. Ceban mai spune că procură gaz la prețul de 647 de dolari pentru 1000 de metri cubi și îl vinde consumatorilor, inclusiv celor industriali, cu 430 de dolari, o diferență de 200 de dolari.
dolari. Cea mai semnificativă creștere a tarifelor a avut loc în luna noiembrie anul trecut, atunci când de la 4 lei și 29 de bani am ajuns la 11 lei și 8 bani, un tarif de 3 ori mai mare. Recent, ministrul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, Andrei Spânu, spunea că s-ar putea să atingem chiar și 14 lei și 60 de bani pentru un metru cub de gaze. Pe fundalul crizei energetice și celei pandemice, președinta Republicii Moldova, Maia Sandu, a făcut o adresare către popor. În mesajul ei, șefa statului a dat asigurări că țara va depăși cu bine aceste momente de cumpănă și îndeamnă populația la calm, înțelegere și unitate. Avem nevoie de stabilitate la nivel de țară, ca să putem rezolva problemele curente și să construim un stat puternic în care să avem siguranța zilei de mâine și șansa unei vieți demne acasă. Dar trăim o perioadă tumultoasă, turbulentă, iar crizele prin care trecem nu le-am provocat noi cu dumneavoastră. Nu le-a provocat nici Parlamentul sau Guvernul. Sunt crize care au venit peste noi și peste care trebuie să trecem împreună. Și oricât de greu ne-ar fi, nu trebuie să ne lăsăm pradă deznădejdii. De 2 ani suntem în plină criză sanitară. De 2 ani pandemia ne răpește oameni dragi, ne dă peste cap activitatea economică și ne mănâncă resurse financiare foarte mari. În aceste zile, noua tulpină, Omicron, se transmite cu o viteză uimitoare de la o persoană la alta. Și chiar dacă se vorbește că ea ar fi mai puțin periculoasă, nu avem motive de relaxare. Mii de oameni sunt deja infectați cu această tulpină. Încercările de manipulare nu ne ajută. Să nu ne lăsăm amăgiți de populiști sau de corupții care plâng după putere. Nu sunt bogate țările care fac risipă, ci țările care cheltuie rațional. Istoria neamului nostru ne arată că am reușit atunci când am rămas uniți în fața greutăților. Nu putem face minuni peste noapte, dar putem munci cu responsabilitate, fiecare la locul său și, asemenea unei familii, indiferent de limba pe care o vorbim, indiferent în care parte a țării trăim, putem depăși aceste vremuri complicate împreună. Continuăm cu alte informații. A bătut vântul prin instanțele de judecată și asta pentru că avocații au intrat în grevă generală, iar ședințele au fost amânate. Acțiunea vine în semn de protest față de amendamentul înaintat la legea cu privire la avocatură. Președinta Comisiei Juridice, Numiri și Imunități, Oresia Stamati, i-a invitat astăzi la consultări pe reprezentanții Uniunii Avocaților. Le-a propus o soluție de compromis, dar cei din urmă au declarat că nu este suficient. Nu este clar ce se va întâmpla mâine prin instanțele din țară. Am încercat să discutăm la acest subiect cu președintele Uniunii Avocaților, însă nu ne-a răspuns la apeluri și la mesaje. Așa au arătat astăzi holurile și selele de ședințe ale instanțelor de judecată. În majoritatea birourilor am găsit doar grefieri, în coridor câțiva justițiabili, iar procurorii care au venit la procese făceau cale întoarsă. Șuieră vântul pe holurile și în selele de ședința judecătoriei Chișinău, sediul Ciocana. Așa cum au anunțat, avocații nu s-au prezentat în procese. Femeia de la recepție ne-a declarat că de dimineață niciun apărător nu s-a înregistrat. Am încercat să vorbim cu magistrații de la judecătoria Chișinău cu sediul la Ciocana, însă aceștia au grăbit pasul și au refuzat să comenteze absența avocaților la proces. Câte ședințe aveți programate pentru astăzi, dacă este anulată vreuna din cauza grevii generale a avocaților? Poftim? Cum comentați faptul că avocații nu se prezintă la ședință? Aceeași situație a fost și la Curtea de Apel Chișinău, iar potrivit purtătoarei de cuvânt, toate ședințele programate pentru ziua de astăzi au fost amânate. Șuieră vântul și pe holurile judecătoriei Chișinău, sediul Buiucani. Paznicul de la intrare ne-a spus că de dimineață niciun avocat nu a trecut pragul judecătoriei. Avocații au boicotat ședințele de judecată în semn de protest și spun că greva va dura 4 zile cu sistarea totală a activității de avocat. Acestea au venit cu propunerea privind redactarea amendamentului înaintat la legea cu privire la avocatură, în cazul în care propunerea va fi acceptată.
acceptată de Parlament. Avocații spun că vor ieși din grevă. De partea cealaltă, președinta Comisiei Juridică Numiri și Imunități, Olesa Stamati, susține că a identificat și expediat în adresa Uniunii Avocaților două soluții cu privire la legea avocaturii, cu privire la oferirea unor garanții apărătorilor, dar și modificarea amendamentului în parte, care prevede că apărătorii pot fi reținuți fără acordul Consiliului Uniunii Avocaților în caz de infracțiuni. Am propus o măsură de compromis, adică că percheziții, reținere de stări se poată fi făcute doar cu acordul Uniunii, cu excepția articolelor 324-326 Cod Penal, adică corupere pasivă, corupere activă și trafic de influență și infracțiunile flagrant. Deci este o protecție, să spunem așa, garanții similare celei pe care le au judecătorii și pe care le vor avea și deputații odată ce Constituția va fi modificată. Chiar și așa, propunerile Olesei Stamate nu au fost pe placul avocaților. Soluția de compromis pe care am propus-o ieri era una destul de echilibrată, deci eu cred că este una care îi favorizează și ar trebui să fie ok. Este dreptul lor de a-și manifesta dezacordul față de anumite politici promovate. Este un semn al democrației. Contactat de TV8 pentru un comentariu, președintele Uniunii Avocaților Dorin Popescu nu ne-a răspuns la apeluri și mesaje. Anterior, Uniunea Avocaților a solicitat Parlamentului retragerea amendamentului înaintat la legea cu privire la avocatură, care prevede că pentru reținerea, aducerea silită, arestarea sau percheziționarea avocatului în cazul comiterei unor infracțiuni nu va mai fi necesar acordul prealabil al Uniunii Avocaților și a anunțat grevă japoneză pentru perioada 18-19 ianuarie, prin purtarea unei banderole albe la brațul stâng. Mai mulți avocați au arătat indignați de acest amendament, acuzând că modificările propuse atentează la independența avocatului în exercitarea profesiei și la independența profesiei de avocat. Greva avocaților a dat peste cap și ședința de judecată în dosarul liderului Democrația Casă, Vasile Costiu, care a fost amânată. Aflat în arest la domiciliu, el s-a prezentat de unul singur și nu oricum, ci infectat cu COVID, din spusele lui. S-a plâns că nu are acces la medicină pentru că este impus să stea închis între patru pereți. Avocații au venit, mi-au adus un test rapid, l-am făcut acasă, test rapid, și mi-au dat două linii pozitive, însemn că am virus, coronavirus. Și v-am făcut grav că vreți să mă mântuiți acasă. Dați-mi voie să merg la medicină, să merg să am șansă să mă tratez la timp. Că dacă mâine se îngrelează sau vor fi complicații, cine răspunde? Și dacă nu vin avocații, nu vine procurorul, am venit doar eu. Pentru că interesul meu să nu mai fiu arestat la domiciliu și să nu mai îmblu cu fleacurile astea și cu chestii de genul ăsta, pentru că nu sunt eu cel mai periculos dintre toți politicienii. Acum câteva zile, Vasile Costiuc și Viaceaslav Nedelea, fost primar de Durlești, au fost plasați în arest la domiciliu pentru un termen de 30 de zile. Cei doi sunt bănuiți că ar fi acționat în interesele unui grup organizat și ar fi participat la tranzacții fictive, în urma cărora zeci de terenuri au intrat în posesia membrilor familiei, rudelor și apropiaților. Acțiunile infracționale ar fi început în anul 2005, iar ultima tranzacție de vânzare, cumpărarea terenurilor, ar fi avut loc în anul 2019. Potrivit procurorilor, administrația publică locală a orașului Durlești ar fi fost deposedată de 25 de terenuri în valoare de peste 7 milioane de lei. Cei doi se declară nevinovați și susțin că dosarele lor sunt pornite la comandă. Au avut nevoie de taxi și au telefonat la serviciul 112. Li s-a stricat televizorul și la fel au telefonat la 112. 112, ce urgență aveți? Nu este competența noastră televizorul. Și nici telefonul nu e competența noastră. Sunați la operatorul dumneavoastră. De ce se plâng oamenii care sună la serviciul unic de urgență și în ce cazuri solicită cel mai des ajutor? Aflați imediat la știri. Rămâneți alături de noi. Scumpirea carburanților nu contenește. Cu fiecare zi ce trece, șoferii scot din buzunare tot mai mulți bani pentru produsele Peco. Dacă în luna ianuarie anul trecut un litru de benzină costa în jur de 17 lei și 75 de bani, același produs petrolier astăzi costă 22 de lei și 44 de bani. Cu alte cuvinte, s-a scumpit cu aproape 5 lei. Și pentru motorină, șoferii plătesc cu aproape 5 lei mai mult față de aceeași perioadă anului trecut. Potrivit experților din domeniu, în următoarea perioadă s-ar putea înregistra o ușoară scădere a tarifelor la carburanți.
Prețurile la carburanți cresc ca pe drujdie, oamenii se revoltă că scumpirile nu contenesc, iar ei nu mai pot să facă față cheltuielilor. Totuși, expertul economic Veaceslav Ioniță susține că în următoarea perioadă am putea să ne bucurăm de o ușoară scădere a tarifului la combustibil. Potrivit lui, scumpirile de până acum a carburanților au fost determinate de majorarea cotei accizilor, scumpirea pe piața internațională și creșterea prețului de import. Vreau să cred că cam aici e prețul maxim. Deci acum suntem cam la vârful prețului, a trebuit după aceea să ne bucurăm de o ușoară scădere. Descumpirile zilnice ale carburanților sunt indignați, în special șoferii care spun că prețurile sunt exagerate. Și în timp ce unii afirmă că deocamdată țin piept scumpirilor, alții aleg să lase mașinile la parcare și să circule cu transportul public. Deloc nu suntem mulțumiți. E foarte, foarte scump. Nu înțelegem deloc. Cu așa salariu, oamenii nu pot să supraviețuiască 6-4-5 mii de lei pe lună și să faci cu banii ăștia. E foarte greu. Ce mesaj le dați autorităților? Vrem să le spunem să mai gândească o leac și la oameni. Cred că în curând ar fi prețurile fix ca în Europa. Dar dumneavoastră nu sunteți mulțumit. Ce mesaj le dați autorităților? Să uite după ce salarii avem și așa spun prețurile la carburanță. Vă ajunge să vă alimentați zilnic mașina? Mi-ajunge, dar câteodată o mai lăsa acasă. Pentru că se scumpește, da? Da, da, da. Mai mergem și cu public, cu transport public. Așa, ați decis să mergeți cu transportul public pentru că s-a scumpit carburanții, să înțeleg? Deseori, da. Păi, suntem nemulțumiți, dar asta e piața. Agenția Națională pentru Reglementarea în Energetică asigură consumatorii că prețurile produselor petroliere reflectă evoluțiile de pe piața internațională din ultima perioadă și exclud orice posibilitate a companiilor petroliere să intervină în procesul dat prin eventuale majorări nejustificate ale acestora. Avocații lui Alexandru Stoianoglu spun că clientul lor este redus la tăcere. Asta pentru că i s-a interzis să meargă la procuratură, dar și să participe la conferințe de presă sau evenimente publice. În caz contrar, Stoianoglu riscă să-i fie schimbată măsura preventivă. Apărarea oferă detalii și despre cele două cereri depuse la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului. Până în prezent, domnul Alexandru Stoianoglu este privat de anumite drepturi, din punctul nostru abuziv. Una din restricții, de exemplu, a fost că domnul Alexandru Stoianoglu i s-a interzis să se prezinte la organele procuraturii, deci el este sub anchetă, dar lui s-a interzis prin hotărârea instanței de judecat, care a fost, apropo, prelungită recent, deci să meargă la organul care îl anchetează. De asemenea, domnul Stoianoglu a fost îngrădit dreptul de a comunica cu presa, de a participa la dezbateri publice, ceea ce legislația nu prevede, deci este o măsură abuzivă de care noi ne-am plâns. Așadar, avocații lui Stoianoglu s-au plâns la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului, pentru că procurorului general suspendat din funcție i s-ar fi încălcat dreptul la libera exprimare și libera circulație, drepturi garantate de Constituție. A doua cerere se referă la decizia Consiliului Superior al Procurorilor din data de 5 octombrie, prin care Stoianoglu a fost suspendat din funcție, decizie pe care apărătorii o consideră arbitrară. Aceștia și-au argumentat plângerea prin faptul că modul în care a fost suspendat din funcție, dar și desemnarea unui procuror pentru a-l ancheta pe Stoianoglu, a fost criticat chiar și de către Comisia de la Veneția. În afară de ceea că Consiliul Superior al Procurorilor i-a încălcat toate drepturile lui Stoianoglu la emiterea hotărârii primii, că deja la a doilea deja era în stare de arest, i-a încălcat dreptul de a se prezenta în fața organului administrativ, de a prezenta probe, de a-și aduce propriile argumente vis-a-vis de cererea înaintată față de el. Procurorul general suspendat din funcție Alexandru Stoianoglu a fost reținut la începutul lunii octombrie după ce Consiliul Superior al Procurorilor a dat curs demersului depus de deputatul Lilian Carp. Stoianoglu este învinuit pe 5 capete de acuzare, precum abuz în serviciu, depășirea atribuțiilor, corupere pasivă și dare de informații minciunoase. La începutul lunii decembrie, Stoianoglu a fost eliberat din arest la domiciliu, iar în prezent este cercetat sub control judiciar, măsură prelungită recent cu încă 30 de zile.
În plină pandemie reapar discuțiile în spațiul public despre examenele de bacalaureat. De această dată, directorii unor centre de excelență sunt nedumeriți că discipolii lor vor susține aceleași teste ca și liceenii. Îngrijorarea este că cei din licee se pregătesc fiind cu prezență fizică în școli, pe când cei din colegii studiază de la distanță. Acest fapt scade din calitatea asimilării materiei predate, cred aceștia. Și unii elevi din colegii consideră că nu este chiar corect, dar spun că vor încerca să facă față. Ministerul Educației solicitat de TV8 să comenteze situația, a reamintit că examenele de bacalaureat nu sunt obligatorii, iar pentru colegii și centre de excelență nu sunt o finalitate. Învățământul în pandemie este foarte dificil atât pentru elevi cât și pentru profesori. Totuși, în perioada pandemică, cel mai mult au avut de suferit elevii claselor a 12-a, care la sfârșitul anului au de susținut examenele de bacalaureat. Directorii de colegii spun că anul 2021 a fost unul greu, iar elevilor le va fi și mai complicat să susțină examenul și cel profesional, dar și cel de bacalaureat, în contextul în care au învățat online. Și cei de la licee sunt de părere că ar trebui să se țină cont de faptul că elevii au învățat la distanță aproape 2 ani. Așa că, potrivit lor, examenele de bacalaureat ar trebui să fie simplificate, în așa fel ca absolvenții să fie în măsură să le susțină. Directorilor de centre de excelență, de colegii, nu ne este clar de ce liceenii fac lecții prin contact direct, fiind la ore, când elevii din centre de excelență și colegii o fac online. Să aceiași elevi de aceeași vârstă, numai că cei de la licee fac studii numind clasa 10-a, 11-a, 12-a, dar noi anul 1, 2, 3, aceeași vârstă, același program de studiu. Și apare acea divergență între capacitățile sau posibilitățile liceenilor de a susține examenul de bacalaureat și posibilitatea elevilor din centre de excelență sau colegii de a susține. Copiii au învățat un an, jumătate, doi aproape, la distanță, online. Păi studiile cele de la online cu cele de la fizică nu pot compara de fel, fiindcă atitudinea acolo depinde de tehnică, depinde de copilul este, nu este, dacă el poate accesa, poate înțelege ceea ce îi spune lui pe ecran, nu pe cum uitând de ochi în ochi. Da, și de aceea eu cred că totuși, iată, până trece această nevoie, eu cred că cei de la curicul ar trebui într-un fel să fac așa examenele de bac încât copilul să fie în stare să-l susțină. În acest context, și elevii spun că le-a fost complicat să țină piept provocărilor și situației pandemice, dar cred că vor reuși să susțină examenele de bacalaureat. Mă simțeam mai pregătită, dar după toată situația asta și tot învățământul acesta online, am început să mă simt deja nesigură, pentru că am început să văd foarte multe schimbări, foarte multe lucruri le-am pierdut. Foarte multe lucruri nu sunt sigură că pot să le înțeleg până la capăt și nu știu dacă o să încercăm, dar oricum. Sunteți de acord să învățați mai mult online? Nu suntem de acord. De ce? Pentru că fizică e altfel, înțelegi. Sunt diferit. E diferit de online și fizic. Veți susține același examen ca și liceienii. Sunteți de acord cu asta sau protestați cumva? Suntem de acord. Dați acum o foaie cu testul de BAC care a fost anul trecut, eu nu am să o susțin, pentru că eu știu care sunt limitele mele la momentul dat. Cum mi este prezentat programul, influențează foarte tare, deși pot să zic și programul e destul de problematic, dar n-am cum să schimb asta și deja trebuie să mă conformez. Și sper că în viitor cumva o să găsească metode mai eficiente, nu doar de a prezenta, dar de a și forma un program mult mai ușor de asimilat pentru toți. De ce nu vă este ușor? Întregul reportaj în care se găsește și declarația Ministerului Educației la acest subiect îl găsiți pe site-ul tv.md, iar noi continuăm cu alte informații. Un bărbat a depășit recordul de apeluri făcute la serviciul 112. Anul trecut a telefonat de 3.000 de ori, triplu decât un an mai devreme. Reiese că, în medie, zilnic acesta a raportat în jur de 10 situații. De cele mai dese ori, bărbatul denunța persoanele care vând în locuri interzise. Despre asta am aflat de la reprezentanții serviciului 112, care au făcut totalurile pentru anul trecut. Datele arată că în 2021 s-au intensificat apelurile prin care oamenii se plângeau de simptome asociate coronavirusului cu aproape 30% mai mult.
Bărbatul a telefonat atât de des la serviciul 112 anul trecut, încât deja îl cunosc majoritatea operatorilor. Noi deja îl cunoaștem, deci îl primim, transmitem mai departe informația la poliție. Și poliția deja intervine. De cele mai multe ori telefona și raporta cazuri de comerț ilegal. Dumnealui se deplasează și cunoaște, el probabil are careva date și el știe că taraba respectivă nu are autorizații sau poate chiar și comunic cu dumnealor, dar cred că nu comunic. De altfel, datele statistice arată că anul trecut numărul celor care au sunat la Serviciul Unic de Urgență nu s-a majorat semnificativ față de 2020, însă s-au schimbat cerințele. Cel mai mult, oamenii au avut nevoie de ambulanțe, spun operatorii. În acest sens, cifrele arată o creștere cu aproximativ 30%. Solicită ambulanța referitor la coronavirus, în deosebi persoanele mai în vârstă, care sunt în panică, care la orice simptom ne apelează. Anul trecut, în medie, 700 de persoane se adreseau la 112 plângându-se pe simptome asociate cu virusul SARS-CoV-2 și în această perioadă numărul este cam același. Până la ora 11 și jumătate, la serviciul 112 au fost făcute peste 2600 de apeluri. Cele mai multe sunt pentru solicitarea ambulanței. Vedem că cifra depășește 940, iar în 208 cazuri a fost nevoie de intervenția poliției. Sunt însă cazuri când Rusia a ajuns la sfârșitul pregătirilor militare, iar riscul unei posibile invazii a Ucrainei este tot mai pronunțat. Opinia internațională așteaptă cu înfrigurare să vadă dacă trupele rusești vor ataca țara vecină. Liderul de la Casa Albă a avertizat că va crește prezența militară americană în Polonia și România. De partea cealaltă, președintele ucrainean Vladimir Zelensky susține că amenințările din partea Rusiei există de mai mulți ani, iar în ultima perioadă nu au devenit mai mari. Всю цю риторику у офіційних політичних заявах, у новинах ЗМІ, у чутках біля під'їзду об'єднує одна річ. Одне логічне питання. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день, і вони не стали більшим. Președintele ucrainean afirmă că nu teritoriul țării este atacat acum, dar starea emoțională a poporului, astfel încât să existe un sentiment constant de anxietate. Prin aceste mesaje de război, cei care le lansează ar urmări să discrediteze Ucraina din punct de vedere al investițiilor și al climatului de afaceri pentru a slăbi economia țării. Din cauza panicii, oamenii dau buzna în bănci și scot economiile, mai spune Zelensky. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. В гонитві за хайпом не допомагати ворогу. Potrivit informațiilor Ministerului Apărării de la Kiev, Federația Rusă aproape că a finalizat procesul de concentrare a trupelor la granițele cu Ucraina. Acum acolo s-ar afla peste 127.000 de militari cu 3.500 de tancuri și 36 de lansatoare de rachete. Pentru că situația la graniță este extrem de tensionată în aceste zile, iar opinia internațională așteaptă să vadă dacă trupele vor ataca Ucraina, președintele american a avertizat că situația ar putea să scape de sub control și că va crește prezența militară americană în Polonia. Russia will be held accountable if it invades, and it depends on what it does. It's one thing if it's a minor incursion, and then we end up having a fight about what to do and not do, etc. But if they actually do what they're capable of doing with the force amassed on the border, it is going to be a disaster for Russia. If they further invade Ukraine. Ucraina susține că rușii au instalat aproape tot sistemul militar pentru o eventuală invazie. Temeri și mai mari sunt legate de faptul că rușii ar putea să deschidă un al doilea front din nord, din Belarus. Anterior, Federația Rusă, care a fost amenințată cu introducerea de noi sancțiuni internaționale, a declarat că doar desfășoară exerciții militare și că nu intenționează să invadeze țara vecină.
Ce se întâmplă acum în zonele din estul Ucrainei controlate de separatiștii ruși? Cum arată satele unde împușcăturile nu sunt o noutate și ce spun oamenii? Le descoperă temerile de câteva zile colegul meu, jurnalistul Andrei Captarenko. Împreună cu o echipă de ziariști România se află pe linia frontului în Donețk. Prima relatare a fost din apropierea satului ucrainean Marinka. Localitatea este una mică, un fel de sat nu departe de Donețk. Jurnaliștii s-au putut apropia de sat doar purtând vestele grele antiglonț. Imaginile pe care le-au surprins amintesc de conflictul armat de cândva. Casele și porțile din sat sunt și acum ciuruite de gloanțe și obuze. Suntem acum spre satul Marinka, care se află la câțiva kilometri de Donețk, care este sub controlul forțelor pro-ruse. Și mergem să vedem cum se simt oamenii în această zonă de război, care trăiesc deja din 2014, trăiesc sub această presiune. Ca să se deplaseze cât de cât în siguranță prin satele în care și acum se mai aud împușcături, jurnaliștii și-au pus vestele antiglonț, ce cântăresc câteva kilograme. Suntem la 10 km de linia frontului, ne apropiem și aici deja trebuie să ne luăm măsuri de precauție. Nu putem să ne aflăm în zona neprotejați. Mergem să vedem care e situația mai departe. În sat, urmele războiului se văd peste tot, pe casele bombardate, pe porțile ciuruite de gloanțe. Oamenii pe care i-au întâlnit în drum spre Marinka spun că își doresc încetarea focului și vor liniște. Вот это напряжение, которое сейчас происходит с этими переговорами, с этой... Вы не представляете, как люди живут все вот эти 7 лет в таком страхе. Село Маринка, в котором мы едем, оно обстреливается часто, то есть... Ну, практически регулярно, конечно. Там, ну, не утихает. Сейчас, может, немножко ситуация поспокойнее, конечно. Вот, но все равно периодически обстрелам все это подвергается. Jurnalistul de la TV8, Andrei Captarenko, se află în estul Ucrainei împreună cu o echipă de jurnaliști de la Observatorul TV. Pe toată linia frontului din estul țării, pe unde echipa a trecut în ultimele ore, au constatat că nivelul de alertă este unul maxim. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Urmează sport cu Stascea Nafca, apoi emisiunea Cutia Neagră. În prima parte, Mariana Rață și invitații ei vor discuta despre criza energetică, iar după, în platou, va veni președinta Comisiei Parlamentare Juridice, Olesea Stamatis. Aveți o seară liniștită și vă mulțumesc că sunteți alături de noi.